găsit de episod. Bun, așa. Bun, și nu ziceți asta al copilului. Jump. Bun, într-un hit. Porcușor! Bă! Porcușor! Asta nu să te omor! Da. Și... Bă, vreau pat! Vreau pat! Vreau pat! Caca! Caca! Da, mai multe lume. Așa. Jump! Vreau să vă arăt ceva. Na. Ia, dacă nu te vin. Dacă întorci capul de la mine. Haia la mine. Bă! Ce-ar zis o mății? Unde mai e vreun? Câte? 4 5 În apă și de jump și jump. Nu cade, mă. O să încercăm să ajungem la celălalt. Băi, dar cum se întâmplă? Da, aici a explodat creeper-ul ăsta. Zăcă-ne, fă-ne anterioare. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bun. Nu înțeleg de ce mergi la uitați. Dacă dăm la difficulty, da? Dăm la volum încet. Dăm la maxim. Rade destul de bine. Dau la mai mult. Buton size. Focul mai mare, bun. Fovul ăla mai mic. N-am nevoie, ființă grafică, am nevoie. Skies. Cum se vede? Așa. Olha, eu nu mai pot să bag sprint. Și n-am de mâncare nimică. Bagă. Sper să nu fac păi. Bun. Mâncăm și asta. Și apoi astea. Păi, da, chiar trebuie. Bun. N-ajunge. Pentru lag. 1, 2, 3. N-am nevoie de dat. Mai am făcut un primul nostru pickaxe. Și de aici o să luăm
LOL! Gata. Cam pe aici începem. Da. Da, și cam asta a fost și cu episodul de astăzi.